Salutare, dragi prieteni! Începe o săptămână foarte importantă pentru Ucraina și pentru estul Europei, pentru că Zelensky va avea 22 de întâlniri cu președinți ai unor state din Occident, care sunt foarte importanți, inclusiv președintele Statelor Unite ale Americii, Donald Trump, în urma unei solicitări a Estoniei, care impune o sesiune de urgență a Consiliului de Securitate al ONU, în urma încălcării flagrante a spațiului aerian estonian de către Rusia de săptămâna trecută. Astfel că va fi o săptămână foarte, foarte încărcată pentru diplomația ucraineană și sperăm noi ca lumea liberă să transmită un mesaj foarte, foarte ferm și dur Rusiei, care, așa cum am văzut, s-au obișnuit să escaladeze în ultimul timp, atât în Polonia, cât și în țările baltice. Au încercat marea cu degetul și în România, știm foarte bine, cu încălcarea spațiului de către acea dronă, dar aceea este o încălcare minoră față de ceea ce s-a întâmplat în această săptămână, când rușii au încălcat spațiul aerian polonez și baltic cu 5 avioane de luptă. În întreaga Europa, avioanele NATO au patrulat atât Polonia cât și țările baltice, în timp ce la Londra s-au avansat modalități de a valorifica activele rusești înghețate pentru Ucraina. Bineînțeles că nici Ucraina n-a stat degeaba, a lovit în profunzime în Crimea. Ieri v-am prezentat acel atac în care s-au distrus 3 elicoptere de luptă rusești și astăzi vă mai prezint și alte realizări ale ucrainenilor, între care o să vă prezint cum Ucraina a lovit pentru prima dată 2 avioane amfibii rusești în Crimea ocupată, susține Serviciul de Informații ucrainean, GUR. Alte subiecte importante sunt BBC a publicat o investigație privind o campanie de dezinformare preelectorală din Moldova finanțată de către Rusia. Germania trimite avioane Eurofighter în misiune pentru a intercepta avioane de recunoaștere rusești. Iar la final vă prezint hărțile Deep State și ale analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Dar înainte să ajungem în miezul problemei, vreau să vă arăt această ilustrație în care ni se prezintă toate rafinăriile rusești, vreo 50 de rafinării rusești, dintre care 10 cele mai importante. Și în flăcări vedem că sunt din cele 10 importante 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 rafinării rusești lovite, mai mult sau mai puțin afectate, dar vedem că încetul cu încetul acest tabel al rafinăriilor rusești lovite cu drone ucrainene se completează, da? Un lucru foarte, foarte bun. De ce, veți întreba, un lucru foarte, foarte bun? Pentru că Rusia își finanțează războiul și mașinăria de război din vânzarea de petrol, da? Din vânzarea de combustibili. Rusia este cea mai mare benzinărie a lumii, în afară de faptul că produce foarte mulți combustibili. Rusia nu produce nimic de calitate în afară de conflicte, moarte și război. BBC, și dezinformare, așa cum veți vedea în acest articol. Minciună și dezinformare. BBC a publicat o investigație privind o campanie de dezinformare preelectorală din Moldova finanțată de Rusia. Serviciul rusesc al BBC a investigat și a publicat o anchetă despre modul în care forțele pro-ruse din Moldova, folosind finanțare rusească, folosesc metode dubioase pentru a pregăti terenul pentru victoria lor în alegerile parlamentare din 28 septembrie, deci de duminica aceasta. Foarte, foarte importante aceste alegeri și eu sper ca moldovenii să nu calce strâmb așa cum am călcat noi
în primul tur de scrutin, dacă vă aduceți aminte, din noiembrie. Atunci când l-am votat pe Boogeyman, pe Guru Kuru, fără să știm, foarte mulți l-au votat fără să știe pe cine votează. Cunosc și o grămadă, și mai ales tineri. Bă, un pic să te informezi, nu pe TikTok. Stai pe TikTok și te informezi pe TikTok, că pe TikTok se spune adevăruri absolute. Cât de prost să fii să crezi așa ceva. Prin infiltrarea unei rețele finanțate de către Rusia și dotată cu propriul reporter, atenție cum lucrează băieții, BBC a confirmat că participanții erau plătiți pentru a publica propagandă rusă care susținea forțele pro-ruse și care viza discreditarea partidului de guvernământ pro-occidental PAS al Maiei Sandu. De asemenea, au creat o rețea care viza simpatizanții partidelor pro-ruse și realizau sondaje de opinie dezechilibrate menite să servească drept temei pentru a pune sub semnul întrebării rezultatele oficiale ale alegerilor. Infiltrarea a avut loc prin intermediul unui link către un chat Telegram relevant, unde erau recrutate persoane dispuse să colaboreze. Reportera BBC Ana și alți 34 de recruți au fost invitați la seminarii online cu acces închis, unde au primit prelegeri pe teme precum cum să ajungi de la bucătărie la lider național și apoi au fost testați pentru a elimina pe cei care nu demonstrau calificări suficiente pentru o activitate ulterioară. În această etapă, Ana a fost contactată de către o coordonatoare pe numele Alina Zuc, care a informat-o că ar putea fi plătită cu 3.000 de lei pe lună pentru distribuirea informațiilor necesare pe TikTok și pe Facebook. Plata urma să fie efectuată prin intermediul băncii rusești sancționate Promisk Bank. Ea și celelalte persoane selectate au fost apoi instruite cu privire la modul în care ar trebui să creeze postări pe rețelele de socializare cu cele mai mari șanse de a ajunge la oameni folosind ChatGPT-ul. Deci iată cum rușii se folosesc de instrumentele AI și de rețelele occidentale și chinezești, de rețelele de socializare, da? La început pentru a își atinge scopurile. La început li s-a cerut să publice postări patriotice despre personaje istorice moldovenești, dar apoi subiectul a devenit de-a dreptul agitator. Mai exact, au existat rapoarte conform cărora actualul guvern plănuia să fraudeze alegerile, alături de intervenții precum că Moldova nu ar fi acceptată în UE dacă cetățenii săi nu ar face parte din comunitatea LGBT, că președinta Maia Sandu ar promova cumva traficul de copii și așa mai departe. Da, minciuni și dezinformări rusești. O analiză mai amplă a relevat că această rețea de dezinformare cuprinde cel puțin 90 de conturi pe TikTok care au publicat mii de videoclipuri și din ianuarie 2025 au primit împreună, deci au avut împreună 23 de milioane de vizualizări și peste 800 de aprecieri, de menționat că Moldova are o populație de doar 2,4 milioane de locuitori. Laboratorul de cercetare pentru crimă digitală din cadrul SUA a sugerat pe baza datelor colectate de jurnaliști că dimensiunea reală a rețelei de conturi este mai mare și că probabil au acumulat aproximativ 55 de milioane de vizualizări ale conținutului lor numai pe TikTok. Publicația notează că au monitorizat și rețelele de socializare pentru dezinformare în campania partidului Maiei Sandu PAS și nu au găsit astfel de exemple. Pe lângă câștigurile obținute din postările sale, Ani a primit 200 de lei pe oră pentru a realiza sondaje în rândul locuitorilor din Chișinău despre preferințele lor electorale. Aceasta a fost urmată de un training. Participanților la această activitate li s-a cerut să înregistreze vocile respondenților care și-au exprimat sprijinul pentru forțele pro-ruse, chipurile pentru a oferi dovezi suplimentare privind frauda electorală. Un reporter infiltrat a fost martor la o conversație în care coordonatorul i-a cerut cuiva la telefon să aducă bani de la Moscova pentru salarii pentru oamenii săi.
Ancheta a descoperit de asemenea legături între această rețea și oligarhul fugar Ilan Shor și organizația fără succes Eurasia. Deci, oameni buni, așa acționează Rusia. Da? Sunt cei mai buni la minciună și dezinformare, dincolo de faptul că au cea mai mare benzinărie. Trecem la o știre foarte importantă. Iată, Germania trimite avioane Eurofighter în misiune pentru a intercepta avioane de recunoaștere rusești. Germania a trimis avioane Eurofighter deasupra Mării Baltice. Cele două avioane de vânătoare trimise de către nemți au decolat de la baza aeriană Rostock-Lage după ce un avion fără planuri de zbor sau comunicații radio a fost detectat în spațiul aerian internațional. Cu ce scop? Ia să vedem. Este vorba despre un avion spion, bineînțeles. Nici pe ăsta nu l-au doborât. Nu știm dacă au intrat în spațiul aerian, ci doar a fost în spațiul aerian al țărilor NATO, ci doar a fost în spațiul aerian internațional, dar oricum n-avea ce să caute acolo. Potrivit forțelor aeriene germane, era vorba despre un avion de recunoaștere rusesc Il-20M care a fost identificat vizual. Locația interceptării nu a fost specificată și nici nu a fost confirmat dacă avionul a încălcat spațiul aerian NATO. Recent, știm foarte bine, rușii au încălcat cu 5 avioane de vânătoare spațiul Estoniei și al Poloniei. Iată o știre bună. Ucraina a lovit pentru prima dată, deci în premieră, 2 avioane amfibii rusești în Crimea ocupată, susține serviciul de informații GUR. Da? Pentru prima dată, forțele ucrainene au lovit 2 avioane amfibii rusești B-12 Chaika în Crimea ocupată, au raportat serviciile de informații militare ucrainene GUR pe 22 septembrie. Atacul a fost efectuat pe 21 septembrie de unitatea specială Primary a forțelor aeriene din Regatul Unit HUR. Cred că aici ai greșit, că ei sunt forțele ucrainene GUR, potrivit comunicatului. Acesta este primul atac din istorie asupra unui B-12, a declarat agenția. B-12 Chaka, și între timp dăm drumul la această filmare interesantă. Cred că v-am prezentat-o și ieri, da? Cum au fost doborâte, sau mai bine zis lovite la sol, niște elicoptere rusești. B-12 Chaika, denumirea NATO, Mail, da? De proiectare sovietică, este o aeronavă amfibie antisubmarin echipată cu sisteme de înaltă performanță utilizate pentru detectarea și atacarea submarinelor. Separat, soldații ucraineni au lovit și un elicopter rusesc Mi-8, a susținut GUR. Cu o zi mai devreme, iată, pe 21 septembrie, agenția a raportat că a distrus 3 elicoptere Mi-8 și o stație radar în Crimea. Știrea v-am prezentat-o și ieri, da, în timp ce am prezentat această știre, am zis să vă readuc aminte. Și acum trecem la ziua 1307 a războiului din Ucraina. Pierderile rusești în ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 960 de militari, iată, au depășit 1.102.000 de militari de la începutul invaziei, un tank, un vehicul blindat de luptă, 47 de piese de artilerie, un lansator de rachete și Ucraina, iată, a reușit să doboare 403 drone. De la începutul invaziei, 62.000 de drone doborâte de către ucraineni. Iată, apar și cele 3 elicoptere de care vă vorbeam ieri, care au fost doborâte de către ucraineni în Crimea. Lista cu pierderile rusești în integralitate o găsiți în această imagine. Și acum trecem la hărți. La hărțile Deep State, trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești
în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 21 septembrie. Se pare că Rusia a format o rezervă strategică din noi recruți în iulie. Hai. Da, bine, te las să mergi. Mai am puțin, 2 minute numai. Se pare că Rusia ar fi format o rezervă strategică din noi recruți încă din iulie 2025 și o sursă din interiorul Rusiei spune că în mod constant rapoarte precise despre... O sursă din interiorul Rusiei care a furnizat în mod constant rapoarte precise despre schimbările din comandamentul militar rusesc, a declarat pe 21 septembrie că aproximativ 292.000 de militari, de persoane au semnat contracte cu Ministerul Apărării rusesc între începutul anului 2025 și 15 septembrie, o medie de aproximativ 7.900 de recruți pe săptămână sau 31.600 pe lună. Sursa din interiorul Rusiei a declarat că unii dintre acești recruți se alătură rezervei strategice pe care Rusia o formează de la începutul lunii iulie 2025. Sursa nu a specificat câți recruți merg în rezerva strategică, spre deosebire de câți merg pe linia frontului din Ucraina. Comandamentul militar rusesc ar fi putut evalua că Rusia își putea permite să creeze o rezervă strategică după ce pierderile rusești au început să scadă în vara anului 2025. Da? Și aici vedem niște cifre foarte interesante. Statul Major General ucrainean raportând că Rusia a suferit aproximativ 32.000 până la 48.000 de pierderi pe lună între ianuarie și iulie 2025, mai multe pierderi decât rata medie lunară de recrutare raportată de către ruși. Statul Major General ucrainean a raportat că Rusia a suferit aproximativ 29.000 de pierderi în august 2025 și 13.000 de pierderi în prima jumătate a lunii septembrie 2025. Da, așa cum vedem, încă rușii mai au carne de tun, din păcate. Rapoartele conform cărora Rusia creează o rezervă strategică indică în continuare că Kremlinul nu este interesat și nu intenționează să încheie războiul din Ucraina, dar rămâne angajat în atingerea obiectivelor sale militare pe câmpul de luptă și s-ar putea pregăti pentru un conflict cu Organizația Tratatului Atlanticului de Nord, NATO. Interesant. Ar fi destul de aberant. Ei n-au reușit să învingă Ucraina, să câștige în Ucraina și să vină împotriva țărilor NATO. Rusia ar putea de asemenea să-și construiască rezerva strategică ca parte a pregătirii mai ample a Kremlinului pentru un posibil conflict Rusia-NATO în viitor, în special pe măsură ce Rusia își intensifică programele militar patriotice pentru tineret, care vizează recrutarea tinerilor ruși în armată în următorii ani. Rusia continuă să testeze limitele apărării aeriene a NATO deasupra Mării Baltice pe măsură ce Rusia crește frecvența încălcărilor spațiului aerian al statelor NATO. De ce o face? Eu zic că doar pentru propagandă. Pentru propagandă internă, pentru propagandă externă, să demonstreze, iată, țările NATO nu sunt capabile să-și apere propriul cer. Și sunt și alegeri în Republica Moldova, să nu uitați acest lucru, pe data de 28, în această duminică, 28 septembrie. Cei care sunteți cetățeni moldoveni ar trebui să mergeți la vot și să votați pro-Europa, după părerea mea. Dacă votați împotriva Europei și votați pro-Rusia, așa să vă așteptați să și primiți. Nu doar din partea Uniunii Europene și a României, ci și din partea Rusiei. Să vă dea Rusia. Celor care votați și sperați în Rusia, o să vedeți ce o să vă dea Rusia. Forțele rusești continuă să dezvolte tehnologii cu drone pentru a crește volumul și precizia atacurilor împotriva spatelui apropiat al Ucrainei, adică împotriva spatelui frontului, aici se referă la
Forțele rusești continuă să dezvolte tehnologii cu drone pentru a crește volumul și precizia atacurilor împotriva spatelui frontului ucrainean, complicând și mai mult logistica ucraineană. Kremlinul ar fi demis din serviciul militar pe fostul comandant al grupului de forțe nordice al districtului militar Leningrad, colonel generalul Alexander Lapin, pentru ceea ce s-a întâmplat, bineînțeles, în ofensiva ucraineană din 2024 din regiunea Kursk. Lapin s-a dovedit a fi un comandant incompetent pe tot parcursul războiului împotriva Ucrainei, dar Kremlinul îl pedepsește acum, probabil, pe Lapin ca parte a unei campanii a sale continue a Rusiei de a găsi țapi spășitori și a pedepsi oficial de rang înalt pentru eșecul lor de a respinge incursiunea Ucrainei în regiunea Kursk în august 2024, despre care vă vorbeam. Mai avem o concluzie cheie. Forțele rusești au avansat recent în apropierea Kupianskului și Pokrovskului și, așa cum ne prezintă această informație, și în Veliko-Mihailivka. Hai să vedem pe hărți aceste lucruri în mod concret. Acum trecem la direcția Sumă, Harkiv, Kupiansk, Lugansk, Borova-Liman, Donetsk, Pokrovsk, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!